Bun găsit, dragii mei! Bun găsit la citirea zilei de luni 6 noiembrie. Ei bine, vă aduc aminte, găsiți în descrierea videoclipului minutul și zodia de care sunteți interesați, așa că puteți merge direct acolo. Eu voi începe ca de obicei cu berbecul. Haideți să vedem ce avem la berbeci pentru ziua de luni 6 noiembrie. 6 de monede aici, să știți că vine cu o șansă de rezolvare a unei probleme. Cine știe, poate aveți o problemă pe care o credeați imposibil de rezolvat, dar totul se poate ca prin magie. Avem aici magicianul. Se pare că universul complotează, ca să spun așa, și vă dă această șansă să vă rezolvați problema. Poate fi pentru unii ideea de a face rost de niște bani cu care să plătiți ceva ce vă stresa. Pentru alții poate fi vorba de o șansă să reparați, poate o relație, să reparați o problemă, o situație cu care v-ați confruntat voi până acum. Haideți să vedem în ce constă această șansă. Ei bine, șansa vine, se pare, de la o persoană pe care o considerați o persoană aproape de sufletul vostru, o regină de cupe, poate, cine știe, un rac, un pește, un scorpion, poate fi un personaj feminin din jurul tău care te ajută. Vine să îți aducă, să spunem, această șansă care cumva creează pentru tine o altă energie sau, să spunem, îți aduce din nou bucuria, optimismul, determinarea de a merge mai departe. Ei bine, văd cumva aici că este o zi care vă aduce bucurie, vă aduce din nou ambiția sau curajul că se poate, da? Haideți să vedem ce se lasă aici în urmă. Posibil ca voi să reușiți să beneficiați de această șansă prin multe informații care vin. E ca și când vine cineva, îți dă toate sfaturile necesare ca tu să poți să rezolvi o problemă. Să ieși dintr-un blocaj, pentru că am aici doiul de spade. Probabil ai de luat o decizie, e o decizie foarte importantă și primești ajutorul necesar ca tu să te decizi și să mergi mai departe. Cine știe, acum situația diferă de la om la om, dar văd aici că ești destul de ambițios, ambițioasă să duci la îndeplinire această dorință a ta, pentru că, da, se poate împlini o dorință a ta și cumva ai putea termina această zi cu o mare satisfacție sufletească. Parcă și văd seara când te așezi în pat să spui: Doamne, îți mulțumesc că s-a rezolvat în sfârșit problema mea. Asul de cupe ne arată aici vindecare, rezolvare și bineînțeles că această rezolvare practic îți aduce, îți umple sufletul de bucurie și deschide cumva pentru tine o etapă nouă de viață. Pentru că, așa cum știți, mulți dintre voi și ne anunță noi începuturi. Foarte important sfatul pentru tine: iartă trecutul și nu uita să fii obiectivă. Cine știe, poate blocajul s-a creat din cauza faptului că tu n-ai judecat corect problema, iar această regină de cupe vine și îți arată cum stă de fapt situația. Poate este o persoană ce are capacitatea să vadă lucrurile de la distanță, mult mai obiectiv decât tine. Situația se va îmbunătăți, ne transmit și îngerii, indiferent de problema ta, să știi că ea se va rezolva și iată, oracolul vine și el să ne întărească ideea de rezolvare, de reușită până la urmă, că atunci când în sfârșit scăpăm de o situație care ne stresează, nu o putem considera o reușită. Așadar, dragilor, se pare că se anunță o zi minunată. Eu vă urez succes și mergem mai departe cu zodia Taur. Pentru Tauri, ziua de luni 6 noiembrie aduce aici muncă, spor, eforturi dedicate, iată, și o perspectivă schimbată. Se pare că aici cumva
munciți poate la un proiect, munciți la o imagine, poate a voastră, poate a firmei la care lucrați, munciți la a ieși cumva din zona voastră de confort și să aveți parte de un succes. Acum eu știu că îți bați capul să începi un proiect nou și să reușească, că vrei să începi o relație nouă și îți dorești foarte mult să reușească. Cert este că e de lucru la credințele pe care le ai vis-a-vis de această situație. Vedem că trecutul te influențează foarte mult. Este un trecut pe care încă îl analizezi. Dragilor, moartea aici ne arată un punct și de la capăt. E posibil ca tu în această zi să ai acea decizie. Băi, gata cu trecutul, l-am analizat destul, îmi dau interesul să schimb ceva în viața mea și să am parte de o viață nouă. Pajul de cupe aici vine cu idei noi, vine cu ideea de a schimba. Poate fi vorba de idei noi ce îți schimbă perspectiva și iată îți dau aici o energie mult mai hotărâtă, determinată. Poate începând din această zi te hotărăști să schimbi rutina ta de zi cu zi. De azi mă trezesc, mă duc la sală, mă duc la muncă și așa mai departe. Deci este o muncă cu tine să schimbi cumva niște mentalități. Băi, cum au putut alții, pot și eu. Ceva de genul ăsta simt pentru foarte mulți dintre voi. Și să știți că drumul pe care porniți este un drum care vă poate aduce bucurie. Este, să spun așa, o situație destul de dificilă pentru că Taurii, fiind o zodie fixă, îi scoți mai greu din ale lor, dar se poate, totul se poate. E ca și când circumstanțele, viața, poate chiar întâmplările din această zi te împing de la spate să faci schimbarea, vrei, nu vrei, și să fii mai hotărât, hotărâtă, să schimbi ceva în viața ta și să mergi spre ceea ce îți dorești, pentru că soarele ține de dorințele noastre, de bucuria noastră, de ce ne aduce nouă bucurie. Deci în această zi, practic, te hotărăști să muncești, să-ți dai toată silința să ajungi acolo unde tu îți dorești. Dar bineînțeles că dorința poate să difere de la persoană la persoană. Dragilor, lăsați în spate tot ce a căzut și nu încercați să mai adunați cioburile, pentru că chiar și dacă le adunați, acel obiect nu mai poate fi întreg, ci încercați să reconstruiți. Luați-o de la zero, puneți o altă fundație a vieții voastre și se va dovedi un real succes. Așadar, dragilor, indiferent ce v-ați hotărât, ce aveți voi în minte, poate n-aveți încă în minte, pajul de cupe se arată pentru mâine, ideea aceea nouă care v-a apărut în cap, țineți cont de ea pentru că ea vă duce către această dorință împlinită. Este poate un moment destul de sensibil pentru voi să vă detașați de tot ce a fost acolo în trecut și să mergeți pe o cale nouă, dar întotdeauna poate fi calea bună pentru tine, mai ales dacă știi să-ți asculți intuiția. Succes, dragii mei, mergem mai departe cu zodia Gemeni. Haideți să vedem ce putem avea pentru zodia Gemeni. Un rege de cupe avem aici, un rac, un pește și un scorpion pentru unii dintre voi. Vine cu o soluție foarte, foarte bună, o soluție care ar putea aduce aici schimbări pozitive în viața ta. Haideți să vedem despre ce este vorba. 10 de monede, să știți că îmi poate indica faptul că puteți primi o sumă de bani sau găsiți soluția pentru a avea banii necesari pentru familia voastră. Este un mesaj, poate de la acest rege de cupe, care vă dă de înțeles că lucrurile pot deveni mult mai sigure, mai stabile în viața voastră. Repet, poate e vorba de venituri, poate e vorba de stabilitatea și siguranța familiei voastre. Aveți aici o persoană foarte blândă, iubitoare, care este întotdeauna capabil de compasiune, de sprijin pentru tine. 4 de monede aici mi arată că ești destul de reținut sau reținută la această idee nouă. E posibil să fii
mai reținut din cauza experiențelor trecutului care te fac să fii un pic suspicios sau suspicioasă dacă soluția asta găsită sau soluția pe care o vezi tu la momentul ăsta este cea mai bună pentru tine și ar încheia acel capitol, să spunem, în care ai fost mai atent la cheltuieri, în care ai fost poate mai reținut sau reținută în relațiile tale. Regina de spade vine aici cu multă logică, rațiune. Eu cred că te-a supărat aici cineva cu ceva dacă te identifici cu energia reginei de spade și poate de-aia ești și reținută. Poate nu mai crezi în promisiunile făcute de acest rege de cupe. Dar să știi că aici justiția mi-arată că de fapt se creează un echilibru. Reținerea ta poate să fie din cauza dezechilibrului din trecutul tău. Dar în această zi să știi că toate se așează ca totul să fie în egalitate pentru toată lumea. Pentru că Universul vrea ca lucrurile să fie juste, să fie corecte pentru toată lumea. Nu doar în avantajul tău sau în avantajul celuilalt. Hierofantul aici îmi spune că e necesară credința ta. E foarte important să crezi în ceea ce poate face Dumnezeu pentru tine, iar El este Creatorul. Pentru Creator totul este posibil. Cere ajutorul dacă tu crezi că ai nevoie de mai multe lămuriri, cere ajutorul, cere sfatul unui om în această situație. E pentru tine ca o nouă aventură, se pare, această soluție. Cine știe, poate e o soluție inedită, o soluție pe care n-ai mai experimentat-o până acum, poate e o idee nouă și de-aia ești așa reținut. Băi, nu știu, n-am mai încercat, n-am mai făcut treaba asta, mi-e destul de dificil să încerc treaba asta. Sunt curioasă despre ce poate fi vorba ca noutate și să fii tu așa de reținut sau reținută. Dar aștept cu drag în comentarii mesajele voastre. Mergem mai departe cu zodia Rac. Haideți să vedem la Raci mesajul zilei de luni, 6 noiembrie. 9 de cupe mi-arată că o să fii mulțumit, mulțumită de dreptatea care se face. Lucrurile se echilibrează în viața ta. E posibil ca Universul să aducă niște circunstanțe în care să spui: aha, v-am demonstrat eu că am avut dreptate. Văd aici că te și liniștești. Normal că te liniștești când vezi că Universul îți face dreptate. E o dorință împlinită, dragilor, și vine în urma unei trădări. E ca și când te-ai rugat ca Dumnezeu să-ți arate semne că... nu știu de ce mi-a venit în minte vorba aceea, știi, Dumnezeu nu-i țigan. Adică El întotdeauna face dreptate. Și, Doamne ferește, sper să nu interpreteze nimeni nimic, n-am nimic cu nimeni, Doamne ferește. Dar știți că este vorba aia românească în care toți sperăm ca într-o zi bunul Dumnezeu să facă dreptate când ne simțim, bineînțeles, nedreptățiți. Ei bine, voi cred că aflați, nu știu, aici despre cineva sau aflați ceva care vă încântă. Parcă, nu știu, simt aici cumva că aflați o situație cum că Dumnezeu v-a făcut dreptate până la urmă. Este, poate, nu știu, o nedreptate făcută vis-a-vis de munca voastră, poate cineva n-a recunoscut munca voastră și aflați, că după ce ați renunțat la acea persoană sau așa, că regretă că v-a pierdut, că nu mai întâlnește pe cineva atât de muncitor sau de capabil cum erați voi și așa mai departe. Poate fi genul ăsta de situație. Dar vedem totuși că sunteți și îngrijorați un pic vis-a-vis de această persoană. Poate fi un personaj important care v-a dăruit iubire, care v-a arătat iubire, care, cine știe, poate a avut un moment în care n-a știut să aprecieze la adevărata valoare gestul tău sau vorba ta și te-ai simțit trădată la un moment dat. Ei bine, cumva în ziua asta Dumnezeu creează niște circumstanțe în care omul ăla să spună: băi, ai avut dreptate, uite, te-am nedreptățit și așa mai departe. Dar totuși te îngrijorează relația, te îngrijorează cum rămâne situația poate între tine și această persoană.
Ei bine, e o transformare, e un punct și de la capăt. Și da, dacă stăm să ne gândim, dacă omul ăla în sfârșit a venit și îți dă dreptate, poate fi o mare transformare între tine și această persoană. Da? Poate spune, băi, uite, ai avut dreptate, în sfârșit acum îți văd cu adevărat valoarea și putem să o luăm de la capăt, să facem ca relația asta sau situația asta dintre noi să funcționeze. Totul se poate dacă tu crezi cu adevărat și nu te lăsa. Mergi mai departe până îți atingi țelul, pentru că el se poate atinge. Așadar, dragilor, da, poate fi o situație tare, tare plăcută, nu? Când vezi că universul îți face dreptate. Mergem mai departe cu zodia Leu. La Lei, ziua de luni, 6 noiembrie. La Lei aici aduce un rege de monede. Poate fi vorba de un taur, o fecioară, un capricorn, care ori îți aduce niște bani, ori este persoana pe care te poți baza întotdeauna în familia ta. Hai să vedem ce este cu această persoană. Roata norocului aduce schimbări pozitive, poate între tine și această persoană. Ei bine, poate ai avut de-a face cu o persoană nehotărâtă sau poate tu ai fost nehotărât, nehotărâtă în relația cu această persoană, dar se găsește o soluție. Cine știe, dacă te identifici și știi că ai o relație cu acest rege de monede și lucrurile s-au tot amânat, s-au tot cântărit, s-au tot analizat până în acest moment, se pare că se găsește o soluție. Poate fi o discuție clarificatoare între tine și această persoană. Este o discuție care se poate aprinde, atenție că poți să ai o discuție ce poate părea ca o ceartă, dar este în același timp o discuție care va schimba perspectiva pe care ați avut-o până acum despre situația dintre voi. Pajul de bâte vine cu bucurie, vine cu entuziasm, cel puțin în privința planurilor de viitor. Dacă lucrurile s-au tot cântărit, bănuiesc că erai îndoit sau îndoită de un viitor legat de această persoană. Poate e o persoană din familia ta sau poate o persoană pe care te poți baza din punct de vedere financiar. Dar să știi că discuția asta poate să schimbe total credințele și să te facă să speri că lucrurile se schimbă într-un sens pozitiv și cu optul ăsta de monede parcă te văd spunând, bă, poate merită să-mi dau interesul, să îmi pun mai mult efort, să schimb cumva situația care a fost până acum între noi. Iată, poate fi o zi a transformării. Discuția asta poate pune punct unei dispute între tine și această persoană și poate face ca relația dintre voi să renască. Ei bine, e timpul perfect, momentul potrivit. Poate chiar ați amânat prea mult această situație. Poate chiar este momentul să dați cărțile pe față și să vorbiți în adevăr. E o reevaluare pentru mulți dintre voi care va face o schimbare în inimioara voastră. Cu alte cuvinte, bănuiesc că această persoană e foarte importantă pentru voi. Îți poate fi un tată, poate fi un soț, pentru că regele de monede poate fi tipologia soțului, poate fi o persoană importantă din viața ta. Mergem mai departe, dragii mei, cu zodia Fecioară. Haideți să vedem la Fecioare care este mesajul zilei de luni. Avem aici un blocaj căruia îi vei pune punct. O situație pe care tu nu o vezi ca lumea, sau cel puțin nu prea ai vrut tu să o vezi cum trebuie și ai tot stat și te-ai îngrijorat. Să știi că se termină. Este o situație legată de un conflict. Un conflict, poate niște obiective concurente pentru care te-ai tot luptat cu lumea. E, cred că, o concluzie pe care o tragi. Băi, oameni buni, ne facem rău stând mereu și mereu în conflictele astea. Dar de ce ne luptăm unul împotriva celuilalt? Sau cine știe, poate te-ai blocat din cauza bârfelor pe care le-ai auzit în jurul tău. Poate mulți au tot comentat în jurul tău și te-au făcut să ai tot felul de stări și de emoții. Dar cred că nu mai suporți, așa simt eu cavalerul ăsta de spade ca fiind al tău.
Nu mai suporți și te duci și închei situația asta. Da, avem două cărți de încheiere, și lumea și moartea. Amândouă ne spun că tu ai ajuns într-un punct în care nu mai suporți, simți să dai, să vergi sacul cu tot ce ții acolo care are sentimente în tine, ca să închei odată situația, indiferent de riscurile pe care ți le asumi, pentru că văd aici că te îngrijorează ce va fi. Văd că pleci. Da, vei lua o decizie foarte, foarte hotărâtă. E ca și când te-ai certat cu cineva, nu mai suporți să stai în stresul ăla, cu gândurile alea, te duci, vergi sacul, iei decizia de a pleca, poate din relația respectivă, de la jobul respectiv și așa mai departe, dar măcar știi că ți-ai spus oful, nu știi unde te vei duce, te văd destul de îngrijorat sau îngrijorată ce va urma în viața ta, dar e ca o eliberare, pentru că moartea aduce eliberare. Dar să știi că, iată, ai ocazia de fapt să recreezi un viitor. Situația actuală, tot tu ai creat-o, pentru că noi suntem manifestatori, toți, conștient sau inconștient. Ei bine, ai ocazia, și asta îți și recomandă cărțile, să recreezi sau să dai voie să faci o altă situație de viață. Pentru că noi sădim semințele, care sunt gândurile noastre, da, intențiile noastre, iar mai apoi, prin ceea ce vorbim, prin acțiunile noastre, ele se concretizează. În viitorul apropiat vei reuși să vezi schimbarea și vei reevalua probabil relațiile și dreptatea din relațiile pe care tu le ai în viața ta acum. E posibil ca mulți dintre voi să considerați că sunt unii oameni care nu merită să mai fie aproape de voi sau nu vă merită prietenia, nu vă merită devotamentul și așa mai departe. Bun, mergem mai departe, dragii mei, cu zodia Balanță. Ia să vedem pentru Balanțe ce aduce ziua de luni. Cavalerul de bâte. Bă, că tu ești blocată aici într-o situație și câteodată zici gata, ies, câteodată parcă tragi înapoi. Rugăciune multă. Văd aici că vorbești mult cu Dumnezeu în ultima vreme. Noaptea nu prea ai liniște, te stresează foarte tare situația aceasta și te gândești tu că e finalul. Haideți să vedem despre ce este vorba. Ți se dă ocazia la mai multe eforturi să schimbi un pic, să transformi, poate nu e final, poate e doar o transformare, e un punct și de la capăt în această situație. Dar vedem aici că această persoană are multe sau, nu știu, poate situația care te-a blocat are multe inconveniente, pentru că nu-ți convine și ai refuzat sau refuzi în această zi o ofertă, refuzi ce ți se oferă pentru a evita poate acest sfârșit. E aici, aș spune eu, o situație în care nu mai ai încredere, eu așa o simt. Poate fi vorba de o rugăciune pe care tu o faci ca un om din viața ta să se transforme, să se transforme dintr-un rege de bâte într-un rege de monede. Cred că e un om mult prea egoist, mult prea arogant, poate, orgolios, da? Și ție nu-ți mai convine deloc treaba asta. Ai vrea cumva să vezi niște semne de transformare, că omul ăsta devine mai conștient, mai realist, mai genul ăla de om pe care te poți baza. Dar cel puțin la momentul ăsta eu văd că lucrurile nu se schimbă. Doar speri că prin eforturi ai putea să schimbi persoana asta, dar să știți că speranța că eforturile tale vor schimba persoana cealaltă sunt niște speranțe nerealiste. Oamenii nu se schimbă că ne dorim noi sau că depunem noi niște eforturi. Nu. Se schimbă când vor ei, când îi doare. Altfel nu se schimbă. Dragilor, mai reflectați pentru că mintea nu este clară. Da? Ești prea îngândurat, ești prea prins în tot felul de gânduri negative.
analizează mult situația asta, pentru că acum ești în blocajul ăla, pentru că mintea ta nu le judecă clar. Așteaptă să te mai liniștești. Ascultă-ți intuiția și ai aici un da. Sunt curioasă ce întrebare ați avut, de v-au răspuns îngerii cu un da, și din moment ce a căzut ca și mesaj suplimentar a fost pentru cineva, cu siguranță. Nu te lăsa. Nu te lăsa, nu renunța la dorințele tale, crezând că acest blocaj e finalul. Nu. Nu. Dar nici nu accepta jumătăți de măsură. Vezi-ți valoarea și chiar dacă vei pierde pe cineva, nu contează, pentru că oamenii care te merită vor rămâne întotdeauna lângă tine. Poate e o modalitate prin care Dumnezeu îți dă ceea ce îți dorești. Știu că e greu să accepti asta, mai ales când ești într-o situație, dar de multe ori ăsta e adevărul. Bun. Mergem mai departe, dragilor, cu zodia Scorpioni. Haideți să vedem la Scorpioni ce avem. Voi așteptați aici pe cineva, așteptați ceva, așteptați poate un rezultat, așteptați să se întâmple o schimbare. Dar parcă vă e și frică de schimbarea asta care ar putea veni. Eu așa vă văd, așa simt aici. Ei bine, ziua de luni vine cu multă putere pentru voi. Poate mai aveți încă putere să așteptați. Of. Da, aici e o pauză și poate aveți momente în care spuneți, da, cât să mai aștept, că m-am săturat să aștept. Și în această zi vă descoperiți, de fapt, răbdarea de care sunteți capabili. Măi, oameni buni, voi aici, cred că ați dat prea mult din voi, ați făcut prea mult și așteptați ca lumea cealaltă să aprecieze, să se schimbe, să vedeți o mișcare diferită, să vedeți că lucrurile se schimbă. Dar cred că momentan stagnează. Lucrurile stagnează. Doamne, câtă iubire poți să ai ca tu să ai atât de multă răbdare. Poate cu un rege de bâte, un berbec, un leu săgetător cu care ai avut răbdare până acum și încă ai răbdare și aștepți ca lucrurile să se schimbe, deși parcă tot greu e tot pe tine. Nu știu, eu așa văd aici. Și semne că s-ar schimba ceva încă nu prea sunt. Nu prea se văd schimbări, poate prea puțin. Ei bine, cărțile te sfătuiesc să fii prezent aici și acum, să te bucuri de moment, să nu te mai gândești ce a fost și nici ce ar putea fi în viitor. Nu mai sta să aștepți schimbarea. Bucură-te de ceea ce se întâmplă acum. Iată, timpul prezent este acum cel mai bun. Timpul perfect este acum. Întotdeauna avem concepții de genul o să fiu fericit când mă împac bine cu X, o să fiu fericit când o să am copii, o să fiu fericită când îmi iau casă și așa mai departe. Nu. E important să-i arătăm lui Dumnezeu că știm să fim fericiți în orice moment, în orice circumstanță. Și vor veni și restul. Ei bine, e o reevaluare aici. Eu cred că tu analizezi mult de tot o situație, o relație din viața ta. Și s-ar putea să-ți schimbi niște opinii aici, să reevaluezi de fapt ce se întâmplă. O să privești mai obiectiv situația asta în care ești tu. Poate e o relație, poate e, nu știu, o situație cu care tu te confrunți. Mergem mai departe cu zodia Săgetător. Ia să vedem ce... Ups! Doamne, dar ce-a căzut cartea asta? O decizie la Săgetător vedem aici. O conexiune foarte frumoasă cu cineva. O decizie să încheiați cu niște probleme. Ia să vedem. Sau este o decizie foarte greu de luat pentru mulți dintre voi, că implică un capitol de viață încheiat. Uite, niște regrete. Deci aici s-a întâmplat ceva și
practic te pune, vrei, nu vrei, în punctul în care să iei o decizie să închizi o relație, o situație de viață, deși tu simți aici iubire. Poate pentru unii dintre voi, ziua de luni vine cu o decizie legată de povestea ta de dragoste. Nu-ți place că e o poveste de dragoste greoaie, împovărătoare. Sau poate e o prietenie. Da, și aștepți prea mult timp. Măi, eu nu știu ce să zic aici, dar se pare că influențele planetelor pentru ziua de luni ne face să vedem cu alți ochi relațiile noastre. Da, intră și Venus în balanță și pentru unii, bineînțeles, va aduce iubirea, pentru alții va evidenția acele lucruri care trebuie schimbate în relațiile noastre. Și iubirea o ai și într-o relație de prietenie, și relația cu copiii, și relația cu familia, și toate relațiile noastre, da? Dar eu văd aici că tu vei avea niște revelații legate de parteneriatele tale, de relațiile tale. O să-ți cam aduce aminte de ce s-au făcut și te văd aici că ajungi la concluzia că, bă, e prea greu să stau în relația asta, e prea mult pentru mine. Oricât aș încerca, nu-mi convine. Parcă, nu știu, ajungi la concluzia că te-ai tot mințit că ți-e bine și vezi că de fapt nu ți-e bine, că nu e ceea ce tu îți doreai. Da, ei bine, cumva împăratul te trimite să fii mai decisă, mai impunătoare, dar totuși nu e momentul potrivit, ne spun îngerii, nu e momentul potrivit. Poate e nevoie să impui niște limite ca lucrurile să se schimbe în relație. Poate nu neapărat să iei o decizie radicală, gata, până aici și atât. Da? Poate o explicație că ți-e greu, că ție așa nu-ți mai convine, să schimbe și celălalt ceva, poate te-ar ajuta. Fii conștient de valoarea ta, îți spune oracolul. E foarte important să fii conștient că meriți mai mult. Și în felul ăsta ești practic îndreptățit să pui niște limite sănătoase. Pentru că noi permitem să fim jigniți, să fim tratați urât, pentru că undeva în subconștientul nostru considerăm că asta merităm. Da, poate suna iurea, dar nu e. Bun, mergem mai departe cu zodia Capricorn. Ia să vedem Capricornii ce mesaj au. Voi aici văd că vă luptați să terminați ceva. Munciți la ceva și tot vă chinuiți să terminați. Dar parcă, nu știu, sunteți stagnați așa. E totul parcă pe loc. Dragilor, e pentru unii dintre voi o luptă pentru împăcare. Pentru a scăpa poate de o povară din trecutul unei relații cu cineva. Eu cred că tu te lupți cu amintirile tale, cu ce s-a întâmplat în trecutul tău și te chinui să treci peste un anume moment din viața ta. Este un efort pe care tu îl depui să fie totul bine, dar parcă ai ajuns așa un pic obosit sau obosit, aș spune eu. Să știi că ziua de luni o să-ți aducă o schimbare de cum vezi tu situația din relația ta. Și știți ce cred? La unii dintre voi o să fie o concluzie de genul: merit mai mult, eu pot mai mult. De ce să mă mulțumesc doar că atât? Cred că veți trage concluzia că ați ținut prea mult de o relație, că ați ținut prea mult de un job care nu vă place și în care sunt multe circumstanțe care nu vă convin, că ați ținut prea mult de ceva ce nu a fost atât de bine decât dacă depuneați voi niște eforturi. Da? O situație, aș spune, destul de ciudată simt aici la voi. Justiția. Justiția ne vorbește de obiectivitate.
fii obiectiv, cine știe, poate unii dintre voi nu judecați corect situația. Totul depinde de tine aici, îți spun îngerii. E vorba de curaj, de a crede în tine și schimbarea poate avea loc. Nu știu, sunt niște straturi profunde aici la voi, să știți. Legat de judecată, legat de cum ați gândit lucrurile până acum. E posibil să regândiți o poziție a voastră într-o relație. Poate să fie relație de muncă, de iubire, de orice. Mergem mai departe, dragilor, cu zodia Vărsător. Haideți să vedem la Vărsători care este mesajul zilei de luni. Aici vedem o șansă la o bucurie, la un succes. Păi, se văd niște roade ale muncii voastre. Ia să vedem noi ce bucurie primiți voi aici. E o bucurie mult așteptată, să știți. E ceva care se întâmplă în sfârșit așa cum vă convine vouă. Cred că în trecut ați refuzat pentru că nu venea în varianta în care voi vă doreați. Și ați avut răbdare, ați așteptat și apare momentul potrivit. Dragii mei, e ca și când vă căutați să vă cumpărați o casă, o mașină, cine știe. Și bă, nu-ți convenea deloc ce ai găsit până acum. Dar ziua de luni găsești exact ceea ce tu vroiai. E cumva un joc al lui Dumnezeu care scoate în cale o mașină sau o casă exact așa cum îți doreai tu sau o relație așa cum îți doreai tu. Măi, vei fi foarte mulțumit, vei fi încântat de roadele tale până acum. Nu știu, dar e un capitol important aici la voi și e ca și când spui în sfârșit am reușit. Pentru că să știți că lumea ne arată ceva ce se încheie. Se încheie căutarea, se încheie așteptarea, se încheie cu nemulțumirea, da? Așa putem vorbi de capitole încheiate. Pentru că odată ce găsești ce-ți dorești, nu, ai terminat cu căutarea, ai terminat cu așteptarea. E o șansă pe care cred că nu ai gândit-o că poate să apară. Undeva tu ai manifestat-o, clar, tu ai știut că într-o zi vei găsi exact ceea ce tu îți dorești. Da, e un punct și de la capăt. Normal, dacă ți-ai găsit mașina dorită, mașina veche dispare și te vei plimba cu una nouă, nu? Sau relația nouă, sau casa nouă. Cert este că va fi aici o mare, mare bucurie pentru tine. Și totul vine la momentul potrivit, exact când tu ești pregătit sau pregătită. Iată. Dai de băut. Deci o fi luni, dar eu cred că tu seara vei da de băut. E un moment de celebrare și succes, de bucurie. Mă repet, aici poate fi ceva măreț, să știți, e o achiziție, o reușită, primești niște bani, nu știu, dar e o reușită care la momentul ăsta e mult așteptată. Bun, mergem mai departe cu zodia Pești. Ia să vedem peștii ce mesaj au pentru ziua de luni. O regină de bâte, berbec, leu, săgetător. Îți schimbă credințele. Măi, nu știu de ce am simțit nevoia să spun că dacă ești bărbat îți sucește mințile o femeie. Te face să vezi viața cu alți ochi. Dacă ești femeie, posibil să ai parte de un nou început. Să vezi situația diferit decât ai văzut-o tu până acum. Aici la voi e cu turnuri. Este posibil ca unii să fi experimentat un turn, posibil turnul ăsta să fi venit în urma unei situații de trio, poate, nu știu, cineva a influențat persoana ta și a creat, să spunem, o perioadă mai puțin plăcută, pentru că te văd deja obosită, ești ca pe câmpul de luptă, așa.
Cert este că vei avea putere sau ai avut atât de multă putere să aștepți momentul potrivit în care se face justiție, schimbi cumva și viziunea despre ce s-a întâmplat. Poate fi un moment din ăla în care să spui, băi, hai că a fost rău, dar nu a fost chiar atât de rău. A fost și bine în toată situația asta, pentru că lucrurile se schimbă. Ori ai trecut deja printr-o despărțire și cumva acum vă reapropiați, aveți parte de un nou început mai sigur, mai stabil, da? Și îți dai seama că de fapt Dumnezeu a distrus ca să rearanjeze, așa cum e mai bine pentru toată lumea. Poate fi o situație de genul ăsta, în care lucrurile se echilibrează mult în viața ta. Poate fi și o situație de genul cum îți așterni, așa dormi. Și probabil tu ți-ai așternut bine în ultima vreme și acum lucrurile se aranjează de așa manieră în viața ta încât știi că ai un culcuș asigurat. Da, este o situație. Dragii mei, aici vi se recomandă o decizie. O decizie legată de această situație. Pentru că vedem că vă pun... Deci sunt două, sau mă rog, o etapă nouă de viață cu un nou început care te pune totuși pe gânduri. Dacă e vorba de reluarea unei relații în care a fost vorba de o a treia energie, cu siguranță că nu mai ai încredere și ai nevoie de o decizie asumată. Bă, mai vreau, mai pot să stau în relația asta sau nu? Că lucrurile pot să fie diferite. Dar cărțile ne anunță aici că sunt schimbări mari și fericite pentru voi. Și e vorba de iubire, iată. E nevoie să fii un pic mai calm, mai răbdător, răbdătoare în relațiile tale și să știi că ele vor înflori. Poate, nu știu, aici turnul ăsta a venit pe nepusă masă și lucrurile v-au scăpat de sub control. Poate acum e o provocare să controlezi diferit situația și ea se va aranja așa cum îți dorești tu. Dragilor, eu vă urez o zi minunată, superbă. Vă pup, pa, pa!